Mă aflu la Hotel Silvestar, cred că se numește, din Veliko Târnovo, Bulgaria. Vreau să-i fac un mic review, dar înainte să încep, trebuie să menționez faptul că ăsta e singurul hotel în care am fost vreodată în Veliko Târnovo sau chiar în Bulgaria. Eu sunt pentru prima dată în Bulgaria. Hai să începem cu chestiile astea. Aici se vede mai bine. Caloriferele. În hotelul ăsta sunt mai mult de decor. La fel ca în apartamentele din București. Sunt reci. Singura sursă de căldură este aerul condiționat, care de-abia face față. Dacă am o voce puțin ciudată e pentru că mă cam paște o răceală și e posibil ca frigul din cameră să fi contribuit. Să mergem mai departe în baie, care are bateriile astea foarte interesante. Dar ce lipsește este o perdea. Ar fi fost foarte, foarte bună o perdea aici, mai ales că presiunea la apă este foarte mare și dacă nu ești atent, o să uzi toată baia. Din nou, calorifer pus doar de decor. Uite o cupă. Și chestia asta care am văzut-o în mai multe hoteluri, dar nu știu ce face. Scoate un sunet ciudat. Inițial, camera pe care eu am comandat-o, am rezervat-o, era în pod. Și aici cred că sunt oarecum în pod, dar e o cameră puțin mai mare. Dar se pare că nu sunt alții oaspeți în hotel zilele astea. Ceea ce nu știu dacă e bine sau e rău. Ce smart. Adică pe de-o parte e bine pentru mine că am liniște. Efectiv, după 7 seara nu mai e nimeni în hotel, sunt singur. Dar pe de altă parte, poate se întâmplă ceva la hotelul ăsta, îl evită lumea, n-am cum să știu. Mari probleme nu prea am avut, în afară de căldură, cum ziceam. Un lucru de care eu mă uit insistent este numărul de prize. Iar aici avem câteva opțiuni, dintre care una pusă foarte prost aici la pat. Adică noaptea poți foarte ușor să bagi degetele în priză. Mai ai aici o priză ascunsă. Dar bănuiesc că dacă ai neapărat nevoie, poți să tragi șifonierul puțin ca să folosești priza asta de aici. Mai avem și un mic frigider care e gol, nu e minibar, e doar frigider. Chestiile astea sunt ale mele. Ceasul ăla e blocat. Opera de artă. Și o să se bată cam nașpa din cauza soarelui, probabil, dar vederea e destul de interesantă. Avem și televizor pe care nu l-am folosit deloc. Mai e micul dejun despre care nu știu cât de relevant e, fiindcă am fost singurul oaspete. Pur și simplu când coboram mă așteptam micul dejun. Era destul de basic.
adică niște salam, șuncă presată, felii de cașcaval, unt, ouă fierte și jeleu, dulceață. Nu foarte sofisticat, dar ok. Dacă ies din cameră, o să merg pe terasă. Unde am o priveliște mai bună. Acolo e cetatea Țareveț. Probabil principalul obiectiv turistic din Veliko Târnovo. Locația hotelului este destul de interesantă, pe o străduță din asta medievală. Practic în orașul vechi. Cam asta e hotelul Silvestar. Sper că v-a fost de folos. Mulțumesc pentru vizionare. Pa, pa! Hei, dacă ai ajuns până aici fără să dormi și fără să închizi videoclipul, poate vrei să te abonezi la canalul meu de YouTube și să dai like la pagina mea de Facebook.